Salutare, prieteni! Tocmai ne-am cădat la Pirates Resorts, la Mamaia Nord, și am zis să vă arăt și camera cum arată Pirates Resorts. Mamaia Nord. Așa arată camera. Foarte elegant. Temă de pirați. Aia este ok. Oglinda. Candelabre, tot cu temă de pirați. Cu vedere la mare. Mamaia Nord. Stat și jos. Pirații. La Pirates Resorts. Mamaia Nord. Haideți să vă arăt și balconul. Cu vedere la Marea Neagră. Cât este de frumos aici. Iată aici. Cu plaja. Și aici balcon. Numai bericile. Aer curat, aer de la mare. Relaxare. Și umbră. Și vedere la Marea Neagră și la plajă. Acolo steagurile și steagul american pus acolo, parcare. Foarte frumos. Și cam atât, oameni faini. Să nu uitați să dați abonare la canal. Pirates Resort 3 stele la Mamaia Nord. Foarte frumos și elegant. Și am dat brățările cu acces la piscină. Și mai multe chestii. Asta e cheia. Gunner, Stat Boner. Tema de pirați, foarte frumos. Îmi place foarte mult aici. Mai ales că am văzut toate seriile de la Pirații din Caraibe. Și dacă veniți cu copii, excepțional. O să fie copii foarte bucuroși și fericiți. Ia uitați ce candelabru elegant aici. Un salut! Încă o dată plaja și Marea Neagră. Nu, v-am țucat.